Bună ziua și bine v-am găsit la propunerea. Tema pentru acasă, clasa A, 5-a. Da, sunt la fracții decimale. Deci, numerele din Q, deci Q, așa se intitulează, Q egal mulțimea numerelor raționale. Da? Q este mulțimea numerelor raționale. Care poate fi prezentată în două moduri. Sub formă de fracții ordinale. Ordinale. Da? Sub formă de fracții ordinale. Sau sub formă de fracții zecimale, ne zicem, da? Fracții ordinale și fracții zecimale. Deci este vorba de aceeași mulțime. Vouă la clasă vi s-a spus. Ne ocupăm de mulțimea numărilor raționale, Q, care înseamnă toate fracții de forma mutbenă, toate cu putință de forma mutbenă, da? Cu observația că n trebuie să fie. N neapărat mai mare, strict decât 0. N nu are voie să fie 0. Deci n nu are voie să fie 0, că bățirea 0 nu are rost. Deci toate fracțiile așa, nu și n, numele de naturale de bandată, da? Cu virgulă, n diferit de 0. Foarte important. Cel mai important lucru care împărtați să întâlniți la matematică până acum este acest lucru. Împărțirea la zero nu are sens. Și iată să vedem ce înseamnă 3 supra 4. Este o fracție. Este un număr din Q, 3 supra 4. O fracție, un număr din Q. Dar care se cheamă asta, că este fracție ordinară? Da. Da? Este fracție. Fracție ordinară. Deci asta este o fracție ordinară. Dar scrie și tu, te rog. Vreau să fie scris așa cum vă prezint eu ordonat. Da? Este fracție ordinară. Și care, dacă facem împărțirea, hai să facem pe 3 împărțit la 4. 3 împărțit la 4. Că asta înseamnă linia de fracție. 3 împărțit la 4. Ce se întâmplă la împărțirea asta? 3 împărțit la 4. Se poate? 3 împărțit. E mai mic, e 3. Nu merge 4 așa. Atunci ieșim de 0 ori. Mergem de 0 ori. Și fiindcă eu subînțeleg că aici ar fi virgula după 3, pun virgula aici. Și a apărut, iată, posibilitatea să pun ce este după virgulă. După virgulă poate să fie 0, 0. Deci, uite, Davide, 3 poate să fie privit ca de noi, ca 3, 0, 0, 0, câte 0 ori vrei tu. Deci 3-ul, pe care știi tu ca număr natural, eu îl pot privi și ca un număr zecimal. Când pun zecimale câte vreau eu, 0, 0, 0, 0. Și acum, am ajuns la primul 0. Da? Și apare 30 acum, da? 30. 30 împărțit la 4, de câte ori merge? 7 ori. 7 ori, 4, 28. 0,75. 8 din 10, 2, nimic. 24, 25 ori. Iată cum 3 pe 4 înseamnă într-o altă variantă, 0,75. Dar tu știi ce înseamnă 0,75? Înseamnă așa. Hai să vedem. Anul trecut am arătat. Aici este 0. Și noi aici, în partea asta, sunt foarte multe numere. Ne luăm un segment de 1, unitate 1. Și pe 1 îl prindem aici. Aici 1, apoi 2, apoi 3, apoi 4, și așa mai departe.
Dar 3 pe 4 înseamnă că tot întregul a fost împărțit în 4. Da? Deci întregul ăsta a fost împărțit în 4, adică dat în 2 și dat în 9. Și noi câte luăm? Câte unități luăm? 3 din ele. Aici este 3 pe 4. Deci 3 pe 4, asta înseamnă. Când întregul este împărțit în 4, numitorul ne arată cât e împărțit întregul și câte luăm noi aici 3. Ei bine, 3 pe 4 trebuie să însemne și 0,75. Înseamnă că tot întregul ăsta îl împărțim în câte părți? În 10. Iar să iau de o parte aici. Ca să-l iau un pic mai mare. Da? Acesta a fost întregul. Deci se duce la scară mai mare. Și îl împarte în câte am spus eu? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Practic cam așa să zicem că este aici. Deci, din alea 10, o să iau 7 și jumate de 9. Deci, din astea 10, luăm pe primele 7. Asta înseamnă, da? Asta înseamnă 70 și din a 8-a, asta pe a 8-a trebuie încă în 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deci pe a 8-a o bată în 10 și iau 5. 5 din ele. Sau tu spui jumătate. Păi jumătate din 10 înseamnă 5. Că dacă ar fost 0,76, 0,76, ce însemna? Adică 5 e o jumătate din a 6. Nu, din a 8, da, împărțeam în 10 și luam pe 6 din acestea. Da, și încă jumătate. Da, 6 luam. Deci atenție multă. În momentul în care vreau să fac reprezentare, trebuie să înțelegeți așa pe numele 10 mare. Că aici îmi indică zecile, astea sutimile. Că o zecime e împărțită iar în 10. Deci am sutim și următoarea să fie minim. Așa încât vreau să îmi spui ce înțelegeți voi din 3,754. 3,754. Ce înțelegeți? 3 întregi. 3 întregi. 3 întregi și 754 pe 1000. Da. Eu vreau să insist așa. Înțelegem că al patrulea întreg al patrulea întreg împărțit în 10 și din ele luăm câte? 7 luăm 7. Și de ce și jumătate? De 7 dar vă rămân și 4 pe urmă. Da, dar prin ziua primele două. Păi cum, da? Poți să fie și 3, 4, 5, 7, 10, 10 mare. Cât de vrei? Degeaba. De ce degeaba? Prin primele două. Dar de ce numai două? Ce, de ce să rămâns la celelalte 10 mare? Așa e. De unde e lucrul ăsta? De unde ai de scoate? De școală. Nu, ai înțeles greșit. Deci numele 10 mare au multe 10 mare. Nu numai două. Poți să ai și... Zeci, sute, mii și așa mai departe. Zeci de mii de decimale. Deci se poate întâmpla să avem o foarte, foarte multe decimale. Și eu înțeleg așa. Că pe al patrulea, îl împart în câte pe al patrulea? În trei. Îl împart în 10. Hai să vedem cum ar fi. Uite așa trebuie să înțeleg. Da? Vreau să reprezint pe 375. Ca să nu mă memor cu 5-ul ăsta și jumătate, pun 3. Da? 7, 3, 4. Păi... Și acum cum faci? 7 segmente și din 8 o să le împart în... În 10. Așa? Și după aia din alea 10... Stop! Din alea 10 cât e? 3. 3. Și pe al 4-lea îl împarți iar în 10 și e 4 din ele. Deci trebuie să înțelegem așa. Aici este 0. Da? 0. Acum reprezint 1, 2, 3, 4,
5. Și oameni și 3 întregi, adică ăștia toți întregi. După care, pe al patrulea, ăsta de aici, îl iau de o parte. Și îl împarte în cât am spus eu pe al patrulea? În 10. Și am una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vezi? Și iau din astea câte iau? 7. Adică până aici. 7, 10. Pe a 8-a o iau și o împart. Pe a 8-a 10-ine o iau și o împart. În câte am spus? Tot în 10. Și una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și din ea iau câte? Din ea iau 3. Deci... Iar împart, iar în 10 și o să iau 4. Ai văzut? Deci iată, aici am luat pe cele 7. Acum, din a 8-a am luat 3 din ele. Da? La 3 din ele. 73. Și pe a 4-a o iau deoparte. Și-o împart iar în 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și iau din astea câte iau? Câte iau din astea? 4. 1, 2, 3, 4. Ăsta este numărul 3,734. Da? 3,734. Acesta este. Insist pe asta. Aici, prima cifră înseamnă 10.000. Cea de-a doua înseamnă 300. Că de parcă aș fi făcut tot întregul la 100. Și asta de aici înseamnă 4.000. Da? Deci, 10, sutim, mii, zecimi de mii, și mai departe, de exemplu, de noi. Ce nu ți-e clar ție și David? De ce ți-a rămas în minte că doar 20 mari? Deci care era confuzia la tine, Mihai, la cum? 0,05. 0,05. 0,05. El zice că este egal cu 50 pe 100, nu cu 5 pe 100. Pe egal cu 5 pe 100. Păi 0,05. Davide, înmulțim cu 100, pe 100, înmulțim și împărțim, că parcă ar fi 1. Da? Parcă ar fi 1. 100 pe 100 face 1. Și egal cu, cum se înmulțesc? 0,05 ori 100 supra 100. Da? 0,05. Păi dacă sunt aia, înseamnă că am pierdut tot. Tocmai, acum, păi dacă stai cu 100 pe 100, stai să dai 0,05, adică rămas că ești de la început. Dar tu vrei să scrii ca 5, sau ca 5 și ceva. Da, 0,05 este 0,05 mulțit cu 1. Mai 1. Iar pe 1 îl poți spui, 2 pe 2, 3 pe 3, 7 pe 7, 100 pe 100. De ce am zis 100? Puteam zis și 1000 pe 1000. Fiindcă am avut doar 20 mari aici. Și acum, când înmulțesc pe 0,05 cu 100, se duce virgula la dreapta, peste 20 mari. Și sare o dată, dacă era mulțit cu 10, și sare o dată, mulțit cu 100. Face 5 pe 100. Care e simplificat. Cât îmi dă? 1 pe 20. Deci, ori 0,05, 0,05, ori 1 pe 20, este același lucru. Numai că aici este formă de fracție ordinară, cum am spus eu aici, și de aici este formă de fracție decimală. Dacă nu faci pe 1 la 20, în mod sigur îți dă 0,05. Ce zi acum teoria ta cu 50, cum ai zis mie? Deci, vedeți cum, eu pun întrebare. Eu aștept întrebarea ta. Zi. Eu fac 50 în frații la 100. Cum? 50 în frații la 100. 50 împărțit la 100. Împărțit la 100. Da. Sau 50 supra 100. Nu, el vrea împărțit, nu vrea așa. Bine, 50 împărțit la 100. Dar de ce să mă pui așa? Dar eu dintr-un 10, ca să scap de 0.
Exact cum ai pune să împart pe 5 la 10. Și 5 împărțit la 10 face 0,5. 0,5. Ești nemulțumit. Care este nemulțumirea ta și ce confuzie ai? Tot că eu vreau să o lămurim. Să știi că nici nu se scrie 0,50. Este impropriu. De ce scrii tu? De ce vorbești tu de 0,50? Când poți să zici 0,500, 0,500. N-au rest, n-au importanță asta. Astea nu au importanță. Zerourile, dacă nu mai încredeți nicio cifră încolo, nu le mai pun. De 0,5. Deci dacă eu nu vreau să ai 0 la 5. Poți să-l pui cât vrei tu, poți să pui două caiete de 0. Nu, până aici eu împart 50, puțin la 100. Și nu tai 0, cum a spus dumneavoastră. Cum tu cărate? 50, eu împărți la 100 și nu tai 0. Nu vrea să-l tai 50. 0 de la 50 și 0 de la 100. Deci, tu ai așa. 50 supra 100, aici suntem, da. Aici e confuzia. Și nu vrei să detai, da? Da. Nu vrei. Bine, hai să vedem. 50 împărțit la 100. Vine 0. Da, de 0 ori. Și între 500. Și 500 împărțit la 100? 50 împărțit. Nu. Nu, 500. Ah, 500, da. 500 împărțit la 100 îmi face 5? Mai insist. 50 supra 100 este 5 ori 10 supra 10 ori 10. Și măcar așa, mă, cum mă gândesc și noi tăiem 0 ori. Eu spun 5 împărțit la 100. Păi 5 împărțit la 100 e altceva. Și nu dă 0,5. 5 împărțit la 100. Cât e? Este egal cu? 0. 0,5. 50 s-a făcut. Păi, da. Și iarăși 0 ori. Și de acum să faci 500 împărțit la 100, faci 5. Deci una este... Vreau să vreau 5 împărțit la 100, deci 0,05. Păi da, 5 împărțit la 100, fac 0,05. Și ca să înțelegi și mai clar, eu insist aici, că obligația mea este să clarificăm aceste lucruri. Deci 5 împărțit la 100 este egal. Eu imaginez că aici este virgula. Și egal cu 5,000 împărțit la 100. Nu mă afecta. Nu e nicio treabă deșteaptă. Deci când se mult, virgula asta se multe la dreapta. Se multe când înmulțim. Deci dacă aș înmulți cu 100, deci la mulțirea cu 100 ar fi fost, cât face 5 ori 100? Fac 500. De acord? Deci, ori 100 egal cu 500. Da. Asta știi tu bine. E de parcă s-a dus virgula asta. Cum a fost 5 ori înainte. S-a dus la dreapta că se dă 0. Dacă împart pe 5 împărțit la 100, cum virgula este aici, ea trebuie să fie mai puțin la împărțire. Atunci virgula asta îți duce în față. Și dar n-am două cifre. Ce rău îmi pare? Nu, zici, te descurci. Că trebuie două neapărat. Punem un zero ca să reducem la două. Și încă un zero. Da? Și face 0 virgulă, ea trebuia să facă rost de două cifre, n-avea decât una. Și atunci zicem că face cât aici la împărțirea asta. 0,05. Deci, iată, fostul 5 împărțit la 100 face 0,05. Dar dacă ar fi fost 3 împărțit, te rog să urmărești, 3 împărțit la 10. Cât ar fi fost 3 împărțit la 10? 0. Deci 0,3. 0,3. Pentru că virgula de ei s-a dus numai peste o singură cifră. Dar dacă ar fi fost 3 împărțit la 100, te rog. 0,03. Dar dacă ar fi fost 3 împărțit la 1000? 0,003. Îți trebuie 3 cifre. Deci ea fuge în față, virgula imaginară,
la stânga, peste 3, cifre. Dacă ar fost 23,5 împărțit la 1000, cât ar face? 23,5 împărțit la 1000. Dar nu? Da. Știi? Uite, ea fuge la stânga, peste câte? Una, două, trei. Una, două, n-are ce face, mai punem noi, virgulă, 0. 0,023. Da? Deci face 0,023 pentru că la plățire, virgula de aici, se duce la stânga, iar la mulțire nu se duce virgula, dreapta. Da? Deci la plățire la stânga, peste câte cifre? Peste câte 0 ori am? Am câte 0 ori aici? Una, două, trei. Atunci una, două, nu mai am, o pun eu și fac rost de 3 și atunci virgula atunci o poziționez aici. Deci din 0,023. Da? Deci va face cât asta 0, cât am zis eu, 23,5 părți la 1000, face 0,023. O să mai insistăm în lecțiile următoare, dar trebuie să clarifici acest lucru și trebuie să ai puterea să renunți la ideea aceea care greșită e asimilatorul. Da? Deci nu, eu m-am străduit acum cât am putut să înțelegi un lucru. La înmulțire, virgula se duce în dreapta, iar la împărțire se duce în stânga virgula. Dacă ea nu-i prezentă, înseamnă după ultima cifră. Dacă nu-i prezentă. Da? Și face jocul ăsta. Câte se duce în stânga la împărțire? Se duce în stânga la împărțire peste câte 0 ori am. Asta la înmulțire și la împărțire, așa nu se duce. Da, hai să vedem, pretendem că... Hai să facem un subiect. Sigur, sunt noțiuni care, dacă din greșeală se instalează într-un fel, nu poți să... Gunoară, te cramponezi acolo și rămâi așa, că... Nu trebuie să fii, să fii un pic mai elastic în gândire. După ce am făcut prezentarea pe acasă, o să mai chiuiți pe filmuleț, o să insiști și să vezi cum o să înțelegi foarte bine. Tu trebuie să descoperi că pentru a pune lucrurile acum trebuie să muncim. Nu deodată. Și ieri am fost într-o formă foarte bună. De chestia aceea te-a învățat foarte bine și am făcut lucrurile frumos. Te rog să-ți revii acum și să vezi, David, că intri din nou în mână. Da? Hai să vedem un subiect... Dacă olimpiadă, partea locală. Deci, olimpiadă. Faza locală. Faza locală. Te rog. Da. Care dintre numerele 99 la puterea 99? 99 la puterea 99. Plus 100 la puterea 100. Plus 100 la 100. Și 99 la 100 plus 100 la 99. Plus 100 la 99. Care e mai mare? Care e mai mare? Deci, ne întrebăm dintre 99 la 99 și 100 la 100 și apoi 99 la 100, 100 la 99, care din ele e mai mare? 2. Nu putem spune ăsta. Trebuie să găsim o șpecherie. Deci, nu putem să punem degetul. Nu ni se cere să punem degetul. Ce să facem? O argumentație corectă, matematică, asupra a ce înseamnă cele două numere. Profesor, dar nu putea să mergem pe 99 la 100 în aceeași casetă cu 99 la 99? 99 la 100... Asta? Da, eu m-aș gândi să le duc cu două amândouă. Ați spus că ori faptă comună. Da. Adică vrei tu pe 99 la 100 să-l scriem într-un alt mod. Hai să luăm pe ăsta cu A și ăsta cu B. Și să ne uităm la cele două numere, să ne așezăm într-un fel încât să apropie, da? Vrei să spui așa. 99 la 99, lăsăm așa, da? Deci la A, să lucrăm, mai egal cu 99 la 99, plus
100 la 100 egal mai departe. Fiindcă 99 la 99 este mai mic decât 99 la 100. Se vede treaba. Așa lăsăm pe ăsta-ul neumplat. Iar 100 la 100, văzând că dic orice am 100 la 99, cum ar putea să dic 100 la 100? 100 la 100 putem scrie ca... ca 9, 100 la 9, totul la 11. Cât? 100 la 9, totul la 11. Nu, pe 100 la 100. Ca fiind legat de 100 la 99. Da. Cum ar putea scrie? Ca să apropie de 100 la 99. Ca 9 la 11. Ca 100 la 9, tot la 11? 100? Da. Cum? Puteți să mulțim cu 100? Nu, cum ar mai putem scrie cu ochiul aici? Da, 100 la 99 plus 1. Așa! În loc de 100 ăsta sus, să zicem 99 plus 1. Deci egal cu 99 la 99 plus 100 la puterea, a spus 100, plus 1. Și la unde o parte? La 99 plus 1. 99 plus 1. Și egal cu 99, puterea continuă la 99, plus, fiindcă aici este adunarea exponenților, de unde provine adunarea? Acolo e 99 plus 1, dacă vreți, da. Păi da. Și de unde provine adunarea exponenților? De la ce operații? De la mulțirea. De la mulțirea două puteri. Adică tradus înseamnă 100 la 99. Deci, 100. Plus ori 100, da? Deci face 100, 100 la 99, ori 100. Da, deci am dreptate. Deci, încă o dată. Uitându-mă la A, văd că și la B, observ că 99 la 99 e mai mic decât 99 la 100. Iar 100 la 100, față de 100 la 99, mă determină pe mine să umplu la B. Și pe 100 la 99 să ne facem nimic, să ne concentrăm mai mult pe 99 la 100. Adică să aducem într-o fel deci, de... să aibă parte comună și să încercăm să comparăm între ele. Adică o să devină 100 mai mare decât 99. Da. Deci la A ai putea umbla cumva la A? Nu. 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 Lăsăm așa. Dar mai duce la B. Hai să mă duce la B. 99 la 99 plus 1. 99. Ori 99 plus 1. Ori 99, da. Să înțeles că era 100 ăsta care înseamnă... Plus 100 la 99. Plus 100 la 99. Împărțim cu 100 la 99. Sau putem să terminăm... Atenție! Atenție, hai! Dar hai să mai vedem încă o dată. Ele, să le punem una sub alta ca să le vedem mai corect. Da. Deci au arată 99 la 99 plus 100 la 99 ori 100. Și domnul profesor Fisa a observat. Și BU-ul de sus. Da, facem așa. Cât e BU-ul? 99 la 99. 99 la 99. Ori 99. Ori 99. 100 la 99. 100 la 99. Privindu-le cu foarte multă grijă, vreau să reușesc cu performanță aceea de a se apropia unul de altul. Păi, au aceleași elemente în afară de 99 și... Da, și 100. Care e mai mare? Au mai mare. Bravo. Pentru că au 99 la 99 costă la 99, se repetă la amândouă. Dar îți demonstrăm că au mai mare. Păi nu vezi? Păi da, la 100 e mai mare. Dar și eu pot să spun acum că B e mai mare. Nu contează, trebuie să demonstrăm. Hai să vedem așa. Daria insistă și hai să ne apropiem. Pe 100 ăsta putem să zicem că e 1 plus 99? Da. Deci 100 asta, vă zic că este egal cu 99 plus 1.
Păi, de ce nu te-ați dumneavoastră 100 cu 199, cu 199, 99 la 99, cu 99 la 99? Încă o dată, ce propui să fac? Pe 100 la 99 să notez cu o literă. Nu, să trăiască 100 la 100 la 99. Nu, dar voi în adunare. Da, că e mulțime. Păi așa, măi, de asta vreau să fac. Deci acum am răsfărături. Pe 100 asta să o rup în două, 99 plus 1. Și să vezi tu ce deșteaptă este, să sperăm. 100 la 99, ori care zice 100 la 99, plus 99. Deci face 99 la 99. Da. Plus 100 la 99, pentru de lângă 99 plus 1. De acord, da? Da. Jos, las 99 la 99, ori cât să zic aici? Ori 99, las deocamdată așa ca să mă convinc, ori 99, plus, acum, ce fac aici? Plus, cât este aici? 100 la 99, plus 100 la 99. Și egal mai sus, mai continuu. 99 la 99, 99 la 99, plus, aplic distributivitatea. Ce înseamnă distributivitatea? Ăsta se mulțește cu amândoi. Plus, 99, 100, hai să zic, 100 la 99, ori 99, plus 100, 100. Plus 100 la 99. 100 la 99, 100 la 99. Iar jos am 99, dar din 99 la 100, deci 99 la 99, ori 99, plus 100 la 99. Ce motive aveți? 100 la 99 îl văd și aici și acolo. Deci, abia acum îl tai. Deci, nu mă întreabă. 99 este mulțit în ambele 16. Adică nu mai știu să mulțit. Păi, eu mă gândesc să mă gândesc să caut mai mare, ce v-am spus. Da, dar, după ce am spus asta, adevăr, dar trebuie să vedem. Care-i motivul? Da. După ce am văzut asta, că din amândouă scădem pe ăsta, e bine, da? Da. Și-a rămas cine acum să compară? Păi, deci, au a rămas scris ca fiind 99 la 99. Plus 100 la 99, ori 99. Cu 99. Cu B-ul care este? Și B-ul este egal cu 99 la 99 ori 99. Și atât. Da. Ce zic cu B-ul? Atât. Eu tot cred că dacă, deci 99 dacă e mulțit și sus și jos. Și atunci e ori 99, ori 99 și la și la B-a, putea să rămâne și la 99, na? La 99 la care? Uitați, 99 la 99, ori 99. Nu! Nu, că e ori. Deci, dacă vrei să renunți, hai să schimbi 99 ca fiind 98 plus 1. De ce? Pentru să-i aplicăm distributivitatea și nu să renunțăm, că asta, asta 99 la 99 e legat de asta. Eu să ajungeți la 99 la 99, ori 98. Da. Nu mai reau. Ai dreptate, dar noi vreau să ne ducem pe argumentația riguroasă, da? Deci aici lăsăm așa. Și aici putem zice 99 ca să darea să nu mai dă nimic de spus. Ori, cât aici vine? Ori 98 plus 1. 98 plus 1. Și egal mai departe cu 99 la 99 ori 98 plus 99 la 99. La 99. Se taie aia. Ăsta se taie. Ăsta de aici, da. Cu ăsta de aici. Și vine. Ai înțeles, dar de ce? Da. Că el avea obligația de a fi mulțit pe ăsta. Da.
bine, 100 la 99. Și aici sus ne-a rămas 100. 100 la 99, ori 99. Ori 99. De ne-a rămas 99 la 99, ori 98. Da? Deci cele două numere sunt așa acum. A egal cu 100 la 99, ori 99. Iar B-ul a rămas 99 la 99, ori 98. Domnul profesor, știți unde mi-am dat de seama? Păi acum chiar se vede clar. Păi se vede clar. Abia acum se vede clar. Că iată aici 100 la 99, e mai mare decât 99 la 99. Au același exponent, dar 100 e mai mare decât 99. Iar aici 99 e mai mare decât 98. Acum e A mai mare ca B. Deci, în clipa asta scriu cum 100 la 99 e mai mare decât 99 la 99. Deci cum 100 la 99 e mai mare decât 99 la 99 și dedesubt 99 e mai mare decât 98. Trag linii și le mulțesc membru cu membru. Ele sunt cu același sens. Și atunci de aici din mulțime 100 la 99 ori 99 e mai mare decât 99 la 99 ori 98. Ăsta era parcă AU, atât i-a rămas lui după ce am tăiat ce era comun, și ăsta l-a peste B-ul, iată cum A, e mai mare ca B, riguros a rămas. Da? Ai mai mare ca B, riguros a rămas. Tu, Davide, spui că e observat la început ca așa ar fi. Acum, da, eu mi-am făcut așa la început, dar deci partea lui e mai mare, dar nu e posibil. De fapt, când am ajuns acolo, la relația aia, 99 la 90, mai jos, mai jos. Bun, al treilea AB. Al treilea AB. Aici este. Da, de acolo mi-am dat seama. Cum? Cum ai că ajuns? Era, că 99. După ce am scris finalul aici? Nu. De la început la relațiile alea. Cum ai găsit tu că e mai mare? Pentru că 99 la 99 era cu 99 la 99 de sub el. Păi, dar asta e mulțime, mai da, bine. Da, dar eu după aia am... Bine. La... Ascultă-mă, ascultă-mă, că în mod riguros, așa trebuia făcut. Deci, momentul... Hai să vedem unde a fost momentul de sprint aici. Ce anume ne-a făcut pe noi să scriem pe 100 ăsta? Vezi în componența lui A, se află 99 la 99 și 100 la 100. Din pacii 99 la 100 și 100 la 99. Deci ele se schimbă acolo ca dominație și ești tentat să... Nu pot răspunde deodată. Aici alte idei? Eu mi-am dat seama de când am făcut aia cu 99 la 99, de când am tăiat fost la 99. Că mai rămas ori 99 și puteam și pe ăla și rămânea că 99 la 99 plus 100 la 99, mai mare decât 99 la 99. Deci tu, la etapa asta, îți dai seama? Da. Da. Tu sesizezi că aici ai argumente, după ce te zic, ai scos ceva comun, da? Din ambele. Și pe 99. Și pe care 99? Pe ăsta de aici? Da. Dar, zis dar că nu poți scoate. Că 99 ăsta e legat din 99 la 99. E mulțit aici. Da. Deci, dragilor, din nou, ne-am aflat în fața unui exercițiu care cerea lucruri cu puteri. Și trebuia să ne ducem în descompunerea la respectiv la B, până când aranjam porțiuni comune. Da, chiar e bine de zis, ori acolo să dăm eu ușor. Cum era pe și pe 100 la 99. Da, și ori 99. Te uiteai la amândouă că avea ori împreună. Dar nu poți, nu poți. Nu, stai, că eu îmi dă o chestie.
Eu cred așa, stai că la fiecare idee nu trebuie să dăm înapoi. Deci fiecare trebuie fructificată și el spune așa. Deci 99 la 99 și 100 la 99 și mulțit anul ăsta cu 99, e clar că mai puternic asta. Și mai dă încă plus 99 așa, deci el oprește aici. Da, da, foarte tare. Foarte tare. Deci, nu era nevoie, nu era nevoie să muncim atât de mult, ci să sesizăm repede, după descompunerea asta. Cred că ăsta este momentul cel mai mare de liniștire. Hai să-l exploatăm cu toată convingerea. Deci, pe 100 acesta, l-am văzut ca fiind 99 plus 1. Da, deci cât urmează aici 100 la 99 ori. Dar de ce e și 99 plus 1? Numai 100 trebuia să vină aici. L-am descompus după de aia. Păi mai, a fost 100 la 100. Domnul profesor, pe 100 ăla l-a scris ca 99 plus 1. Uitați-vă. Păi dar nu era bine și 99 plus 1. Nu la puterea. Nu era la puterea. Asta trebuie și de asta. Descompunerea dumneavoastră. Am înțeles. Da. Deci, practic, pe cine? Pe 100 asta. Păi și de ce ne dădeam seama? Nu prea asta. Păi, păzre, că era 100 la 99 ori, 100 și ăla de jos era 99 la 99. Da, acolo mai era 100 la 99 plus, 100 la 99 și acolo era 99 plus 99. Sus se amulți cu 100 și jos se amulți cu 99. Da, dar acolo era 99 la 99 plus aceea și acolo era jos și plus. E 99 față de 100. Da, păi 10 mă direct. Eu nu te acolo. Nu, de aici nu pot să zic, dar nu convingeți-vă. Profesor, nu prea poți să dai seama, pentru că ele, cel de sus este adunat cu 99 la 99 și cel de jos este adunat cu 100 la 99, care mai mare decât 99. Da, tu la 100, da, la 99. Dar la 100, n-aveai cum să știi. Ai 10 plus acolo. Nu contează. Ce ai făcut? La acolo, când îmi place 100 la 99 ori 100, unde e 99 la 99 ori 99. Ai deja, vezi că e 99 ori mai puțin decât 100. Și într-un fel ai o 10. Dar nu puteți spui exact dacă e sau nu. Stai o secundă. Deci, dacă vedem mai în față, dacă vedem mai în față, iată ce observație spune. 100 la 99 față de 99 la 99 e mai mare asta. Da. Și dacă ăsta se mulțește cu 100 și ăsta numai cu 99, e da. Clar că ăla e mai mare. Ai argumente să spun că ăsta e mai mare, da? Da. Iar când privești 99 la 100 față de 100 la 99, e mai mare care? E mai mare cel de jos. Asta este. Da, dar dumneavoastră, profesor, vedeți că aveți un 10 în plus, 20. Te rog să mă... Profesor, eu spui că dacă chiar vreți, să nu mergeți spune unde am ajuns. Ba da, uite, până am ajuns. Puteam să o împlească acolo, dar eu cred că e mai bine să mergem așa, cred că e mult mai sigur. Asta e rezolvarea problemei. Așa este. Deci aici e Dante, neapărat trebuia menționat aici. Tu, Oria, crezi că ne puteam opri aici? Eu am dat seama, adică... Dar nu știu dacă ați tot pus ca o explicație la... N-avea argumentație riguroasă. Ai zis că ți-ai dat seama de acolo? Deci, de aici... Hai să subliniem că ăsta e momentul tare ale liniștirii. Dacă Daria, Oria, aici este momentul că trebuie și spune clar, că ăsta e mai mare decât celălalt, da? Deci, de aici, cu ăsta...